Salutare toată lumea, nu știu Gabi și bine v-am găsit la un episod de Roblox. De data aceasta vom juca Murder Mystery 2 și da, știu. E 3, bă, s-a inventat și 3, dar tu nu știi. Ba nu s-a inventat. Mai, dar eu mă duc să colectez bănuții. Bă, de când băuși tu a treia bere pe azi? Eu nu știu. Împușcă-l, dracu, ai pistol și nu știi să împuști un murder. Unde e Gabi murderul? Păi se duce, gata, l-am împușcat. Tu l-ai împușcat sau de ăla? Nu, altul. Aștepta pe acolo să... Și unul cică la unul, Mice. Mice, Toast. Mice, nice. Mice, uite, Mice. Dar mai ții minte, că fugeam eu de tine, că eu credeam că tu ești murderul, dar după aia l-am omorât murder pe ăla, noi ne torserăm repede. Deci să scuzați-mă pentru că o să fac par timpan, pentru că o să fiu clar șerif și eu ăsta, inocentos. Dar măcar șerif. O să vă sparg urechile, sunt sincer dacă mă dă inocent. Și eu să, nu o să vă, nu, sunt sigur că nu o să vedeți asta dacă nu, nu chiar mă o dă să vă inocent. spargă urechile. Nu, dar, bă, uite și tu! Ce? Deci, inocent! Dar Da, ce da, te da. căcați pe tine de râs mai devreme? Serios, acum, de ce făcuși pe tine de râs mai devreme? Nu făcui pe mine și să-i pentru că tu nu vedeai că eram 3 unul pe altul. Nu. Gata, auzi? Fata aia, știam eu că ai. Da, bă, auzi, E proastă. E o Te-a fată. omorât? Nu, e o fată. Știu că e o fată. A, băi, pe aici. Prost. Auzi cum s-auzi yep. Oh shit, oh creep, oh mip. Oh freak. O fac. Aoleu, m-a văzut, dar a plecat. Pistol, uite pistolul aici și eu nu-l vedeam. Fă, unde ești? Te omoară? Nu, am pistol. Fă, pe cine omorâ și în toaletă? Nu știu dacă ești la bărbat sau la femeie. Deschide și tu. Bă, găsi pe una în toaletă și vreau să o împușc. Bă, Gabi, deschide safe-ul ăla. Cum pot să deschid? Că sunt... Este sheriff only și cred că dacă ai pistol e sheriff. Omor pe una aici și unde se dusă? Nu, ăla e om. Bă, frate, și e Aoleu, am tras din greșeală, fac. A, tu cred că ești pe lângă mine. Du-te la safe. La Wow, safe fac. zone. Acum să mă bănuiască ăștia, că am pistol și se aude bip. Să nu vină aia să mă ia pe la spate. De timp ce îmi trăsesc scaunul mai aproape. Ia, acum vin să încerc. Îmi sună telefonul, o fac o crapă, o map. Cine e telefonul tău? Sau cine e la telefon? Mai că nu. Da, eu aud soneria pe fundal. Alo. Bine, mă joc. Ce? Da. Bine. Da. Da, imediat. Da. În acest moment lume bună și lume rea. Sau poate doar lume bună. Sau poate și hateri. Sunt foarte speriat. Da. Două lucruri. Cred că ai auzit și tu lucruri. Nu, n-au auzit. Nu poți să deschizi și safe-ul. Și doi, trebuie să mă duc la culcare. Păi vorbim și cu mama ta și zis că... Gata, am omorât-o. Mai joc până și gata. Zis că vorbi și cu mama ta și trebuie. Da. Și ea unde este de... La cineva. A. Și deci se întoarce târziu. Se întoarce acum, a zis că e și pe drum. Mai joc să mă dea și pe mine murder măcar. Dacă mă dă inocent. Deci Gabi, tu omorești pe fata asta fix unde eram eu, că eram într-un dulap undeva în bancă. House, chip. A, bă, și cum să botez. Haide, frate. Dacă nu mă dă minim șerif, eu mai joc alt. Da, nu mă dă. Inocent, gata. Hai, pa, oricum și ție, te spun. După aia. Închei și filmarea dacă vrei, dar eu zic să nu închei. Ce ești? Ești ce? Și după aia bagă ceva în cap. Inocent. Da.
Cu 24%. Unul zis revenge. Deci o să mă ascund. Tu ești, nu? Ce? Nu! Dar zis să știi ce faci, mă. Păi stătea cu fața la perete. Aoleu, ce? Cred că aia e mărdă. Nu țineau înghețată. Ups. Dar tu unde ești, frate? Tu erai, bă, tu erai! Și nu știu cum mă omorâși prin ușă. Eu eram. Da, bă, te văzui cu cuțitul, Alex, și îți văzui mâna când omorâși pe fata aia. Tu erai. Cine trage? De unde trage? Da, Nu spune. Gabi Nu spune. is murder. Nu spune. Dacă apăs un enter, vei fi mort. Uite și tu fusai Nicky. Eu scrisei mai prost atunci. Scrisei smecherul. Scrisei smecherul. Nu. Tu prea târziu. Nu, oricum. Da, oricum mi-ai omorât. Că nimeni n-are pistolul. Bă, mă blocar canapele. Haide, Vezi mă. că sunt toți în kitchen. Ia, du-te, intră pe acolo. Doi. Și mai este una afară. Ba nu, se dusă pe hol acum, e pe hol. Du-te în spate. Dar ce frumos e cățelul. Acum Uite, uite. intră în camera aia, unde mă omorâși pe mine după ușă. Gata. Pa, pa. Foc. Gata. Da, și cam asta a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like dacă vreți mai episoade de Murder Mystery 2. Bine, nu știu dacă o să venim să mai facem, dar nu cred că o să mai facem, că nu vă plac. Da, și noi ne-am data viitoare. Pa, pa!